direct. Ok. Adam Kennedy, lider, și de alatul Colesar, foarte aproape și e limpede, putem să o ținem multă vreme așa. E clar că cei doi piloți sunt acolo și tot că ar trebui să trei prin Arhemia cu locul 1 sau cu locul 2. Îi așteptăm pe cei trei drifter care își ocupă locurile pe podium la această etapă King of Europe. Nu vă gândiți că vom purta o negociere vis-a-vis de cine merită locul întâi. Asta este pe treaba arbitrilor să dea notele. Nu este totuși chiar atât de important cine urcă mai sus pe podium. Cred că piloții cu plin de adrenalină în sistem sunt fericiți și mulțumiți că au încheiat încă o etapă cu bine, mașinile sunt întregi, am avut un spectacol pe cinste și asta e cel mai important. Se întâmplă niște lucruri aici, se răcesc